asta. Am mai cântat cu dânsul și eu pe la anunț, așa pe unde am mai, o mai fost dânsul. Și vreau să fac o dedicație pentru fiul meu care sâmbătă împlinește o frumoasă vârstă de 31 de ani. La mulți ani! Și vineri împlinește 5 ani de la căsătorie. La mulți ani! Le doresc în continuare multă, multă sănătate, fericire și mult noroc în viață. Și la nepoțelul meu, care are 2 ani de zile, îi doresc din tot sufletul multă sănătate. Mulțumim frumos! Noapte bună! Vreau să cer un nume, dar nu mă aude doamna. Oricum o cunosc cei care, pentru care a dat dedicații. Ați cântat cu multe soliste, cu mulți interpreți de muzică populară. Da. Cred că cu majoritatea din județ. Cam la anunț. Și, da, și la spectacole. La spectacole, da. Una, două, dacă am cântat cu toți. Cap de afiș. Știți cum? Cu domnul Dolanescu și cu Ciobanca. Cu... Ați cântat și cu ei? Da, cum? Cap de afiș, știți? Numai cu capuri de afiș. Păi, dar ați cântat și cu țăranii dumneavoastră de la Rung, de acolo. Vai de mie. Mai ales de... De ce nu v-ați dus în perioada în care ați fost angajat la ansamblu profesionist? De ce nu v-ați mutat la Bistrița? Nu putem, că avem o familie. Știți, și am făcut naveta și tot acasă m-am întors. Nu avem niciun rost ca să... Da, la rădăcină. De unde m-a născut. Da, frumos. Pentru că ne apropiem de finalul emisiunii, mai avem un pic. Vreau să vă întreb de proiectele de viitor. În afară de compact discurile cu copii, dacă vă gândiți și dumneavoastră să mai realizați un compact disc, știu, de domnul Nicolae că o să scoată. Vă gândiți și dumneavoastră, doamna Victoriță? Da, eu am deja 11 piese și mai urmează până la 17 încă mai am de... 17 vreți? Da, dacă mă lasă vineză. Un CD așa bogat? Da. Și păi faceți și o lansare să ne chemați și pe noi? Ca sau... de obicei. Ca de obicei. Ca de obicei. Dacă e ca de obicei, e bine. Da, ca de obicei. Nu putem să facem o lansare fără dumneavoastră. E bine. Ați imprimat... Aveți de un CD? Am și am multe piese. Piese care nu sunt cunoscute. Și le-ați imprimat? Sunt imprimate sau nu? Nu sunt imprimate. Ați avea nevoie de un sponsor de bănuiesc? Nu neapărat. Dar? Putem să facem. Puteți? Și de ce nu, vă, de ce nu mergeți la studiu? Dacă nu pot, eu am ajutoare. Am niște băieți. Ați amânat? Da. Feciorii? Am băieți niște... Stări bune, deci scurt, ca să vorbim. Foarte bune. Dar ați amânat. Ar trebui să mergeți la Codruz și să-i spuneți. Codruz, vreau să imprim, să apară, pentru că e păcat ca aceste piese să da, dispară am, în timp. Am foarte multe. Piese cântate adevărat. Dumneavoastră? Cântă mulți, dar măinită. Deci nu faci melodia cum trebuie. Dar pe mine nu mă întrezează. Vă imită, dar nu ia cum trebuie, să înțeleg. Nu. Deci mai pun ei altceva, mai schimbă, mai... O face cum trebuie. Nu face cum trebuie. Dumneavoastră, împreună cu celălalt ceteraș cunoscut din zona noastră, Ion Sabădâș, ați fost două nume care, dintr-o generație care au dus folclorul adevărat mai departe. Vreau să vă întreb dacă, cum v-ați înțeles dumneavoastră cu el, că artiștii să mai ceartă între ei, dacă dumneavoastră v-ați înțeles. Nu ne-am certat. El cu 2 ani înainte a fost la ansamblu ăsta. Da. Orchestra profesionistă. Da, profesionistă. Și după 2 ani s-a mai făcut un concurs. El și a intrat primul. Și eu după 2 ani am intrat. Și am venit la concurs. Mă rog. Mi-a dat silința. Am cunoscut și ne-a pus întrebare și a rămas. A fost cu juri acolo cu... Da. Juri și în fiecare an testare de la București. Nu a fost ușor. Să punea niște întrebări și trebuia să prind și pe vioară. Ceea ce spui gama. Știi lucrul, nu? Și m-am înțeles foarte bine cu el. Să duc... N-am avut ce să împărțim. Decât cânte cu... Da. Împreună, să-l cântați împreună. N-avem treabă. Se duc generațiile, vin altele din urmă, da, încet și da. Încet.
ar fi bine dacă și înrunc câțiva dintre tineri ar mai apuca, poate dintre voi ar mai apuca și șetera să se învețe să cânte. Foarte fain ar fi să aveți moștenitori. Semne și băieți. Ăsta și aici? Nu. Nu i-am adus. Avem. Nu am căput în. Avem doi sau trei care... Trei, parcă am înțeles. Da, trei. Și vă ascultă, prind muzica? Nu se... Cum să vă spun? Nu se ocupă. Au și alte ocupații. Au alte ocupații. Și alte ocupații. Că asta, meserie, e periculoasă. E musă să pui mâna pe ei. Că se pierde. Mesajele de final începem cu Lelea Florea. Iar era să vă zic altfel. Un mesaj pentru telespectatori. Ce le transmiteți dumneavoastră? La bistrițeni, la năsăudeni, la beclinași și la toți cei care ne văd. Voie bună la toți bistrițenii și la aruncani și dumneavoastră. Să vă ținem zămuri și bine. Să vă căsătoriți, să vă viu la uspâți. Dar strigați așa? În... Voi, strig. Nu cu Badea Dumitru amândoi. Badea Dumitru, un mesaj pentru cei care ne urmărit. Să fie sănătoși și mult înainte să merem, să-i mă asculte. Și pentru dumneavoastră, pentru domnul instructor, pentru doamna Victorița Colț. Colța. Da. Nu-i nimic, că trebuie să le ai vreza și îmi lăsă gata, și trebuie să dau. Un purcel. Un purcel, că e mai bun. Mulțumim, doamna Victorița. Un gând curat pentru toți care ne ascultă și să fie alături de noi. O seară bună. Mesajul de încheiere aparține domnului instructor Nicolae Dușițaie. Le urez în prima fază membrilor acestui ansamblu, acestui ansamblu Doinar de Alului să continue activitatea pe care au început-o, să pună suflet, deoarece folclorul înseamnă o valoare neestimată pentru noi. Și totodată să salutăm și pe ceilalți membri aflați acasă, deoarece n-am putut să venim toți, că suntem un număr foarte mare, și să le urez lor multă sănătate și putere de înțelegere și de pricepere, că au nevoie. Și împreună cu ei vom ajunge acolo sus, unde ne dorim tot. Credeți că s-o descurca bine munca în seara asta, Lele Floare? Da, cu dumneata în chei. Foarte bine, foarte bine. Foarte bine. Ne bucur acest fapt. Lăsăm pe Badea Dumitru Cilica să încheie această emisiune. Pentru dumneavoastră, pentru toți telespectatorii, astăzi au cântat Runcanii. Vă dăm întâlnire săptămâna viitoare. Până atunci, nu uitați să iubiți folclorul românesc. Și în încheiere, așa un cadou de la noi, să ascultați o cetere adevărată, așa cum suna în satul românesc de altă dată. La bună vedere!